Salutare toată lumea, eu sunt Didi și astăzi vom da note persoanelor online, partea a treia. Deci, da, să începem. Din păcate nu prea am multe persoane online, așa că o să dau la cele care nu sunt online, deoarece nu prea mai am. Bun, deci prima persoană este Ela sau Eleanor, sau nu știu cum se pronunță numele ăla, nu știu, spuneți-mi voi în comentarii. Bun. Îmi place fățuca ta, ești drăguță, îmi place și cum ești îmbrăcată, o să-ți dau un 9,50. Următorul este Ali, îmi place fățuca ta în afară de sprâncene, îmi place și cum te-ai îmbrăcat, o să-ți dau un 10. Următorul este Angel Panda, nu prea-mi place fața ta, buzele sunt cam mari, în rest îmi place cum te-ai îmbrăcat, o să-ți dau un 10. Următoarea persoană este Samina. Nu prea îmi place fața ta, dar ești super drăguțică, îmi place și cum te-ai îmbrăcat, o să-ți dau un 10. Următoarea este Sonia. Dacă vă mai da note, e ok, adică dacă vă mai dat a doua oară note, acum puteți să-mi scrieți în comentarii să mai spuneți dacă v-am mai dat încă o dată. Dar oricum, dacă vă schimbați outfiturile este foarte bine pentru că eu vă dau mai mult la outfite și la fețe. Sonia, tu arăți super drăguț, îmi place foarte mult fața ta, ești super drăguțică, o să-ți dau un 10. Următoarea este Sabrina, îmi place super mult fața ta, e foarte creativă, îmi place și cum te-ai îmbrăcat, o să-ți dau un mega 10. Următorul este The Dark Angel, e ok, cum te-ai îmbrăcat, îmi place și fățuca ta, chiar dacă nu prea ți-o văd din cauza ochelarilor, dar ești super drăguț, o să-ți dau un 9,50. Următoarea este Nico, da. Da, îmi place rochița, nu-mi place buzele, nu-mi place nici acea mască, mi-am luat-o și eu, dar nu-mi place doar ce mi se vede închisă și gen, nu știu, nu-mi place deloc. O să-ți dau un 8,50. Următoarea e Pufarina, nu prea îmi place fața, deoarece buzele ți le-ai făcut cam mari. În rest, îmi place foarte mult părul tău, îl am și eu și îmi place și cum te-ai îmbrăcat, o să-ți dau un 9,50. Următorul este Vlad, îmi place tatuajele acelea, stau bine. Îmi plac și pantalonii tăi, îmi place și oița. Sau mielușel, e mielușel, da. Ok, o să-ți dau un 10. Următoarea este Angel Queen, îmi place fața ta, îmi place și cum te-ai îmbrăcat, o să-ți dau un 10. Următorul este Îngerul, da, nu prea îmi place cum, doar ce ai capul ăla de schelete și nu-mi place efectiv și ți scoarnele din cap, what the fuck. Dar e ok, îmi place panteruța, doar pentru panteruță o să-ți dau un 9. Următoarea persoană este Isabela, îmi place foarte mult fățuca ta, ești super adorabilă, te pup, o să-ți dau un 10. Următoarea persoană este Ribana, nu prea îmi place fața ta, în rest îmi place cum te-ai îmbrăcat, îmi place și pisicuța, o să-ți dau un 10. Bun, vreau să vă spun că eu filmez acum la 7 seara, deoarece n-am mai putut filma azi dimineață și da, pe cum puteți vedea s-a băgat și update nou, deci îmi place super mult. Totuși, haideți să continuăm cu notele. Ok, următoarea persoană este Ștefania, nu prea-mi place fața ta, în rest îmi place cum te-ai îmbrăcat, îmi place și tigruțul, o să-ți dau un 9,50. Următoarea este Ioana, nu-mi place fața ta, în rest ești drăguțică, o să-ți dau un 9,50. Următorul este Baby, dacă am zis corect. Da, nu prea îmi place cum te-ai îmbrăcat, adică nu știu, părerea mea este că nu prea ți se vede aici bine costumul de barică, puteai să spui niște am dat un retard. Pantalonași, mă scuzați. Fața este ok, o să-ți dau un 9,50. Următoarea este Nicole, îmi place fățuca, îmi place și cum te-ai îmbrăcat, te-ai sortat și cu background-ul, o să-ți dau un 10. Următoarea este Bianca, nu prea îmi place fața, deoarece buzele sunt cam mari, nu știu, te-ai îmbrăcat ok, dar doar că, nu știu, nu prea te-ai asortat, dar în rest
ești ok, o să-ți dau un 8,50. Următoarea e Patricia. E ok fața, doar că nu prea îmi place machiajul acela. Ești ok, o să-ți dau un 9. Următoarea este Alexandra. Nu-mi place fața ta și nu prea ți se văd pantalonași, adică cred că ți-ai pus un costum de baie sau ceva. Da, ești ok, o să-ți dau un 8,50. Următoarea e Andreea. Îmi place fățuca ta, îmi place și cum te-ai îmbrăcat, ești super cute, o să-ți dau un 10. O avem pe Rebecuța. Nu știu de ce ți-ai pus culoarea piele așa mai rozie, nu prea îmi place. Nu prea îmi place nici fața, costumul acela de baie sau... Da, cred că e costum. Nu prea stă bine, nu știu, mai încearcă să-ți mai faci un pic fața. Dar în rest ești ok, o să-ți dau un 8,50. Avem o fată cu nume Invizibil, adică fără nume, ca să zic așa. Îmi place fățuca ta, îmi place și cum te-ai îmbrăcat, o să-ți dau un 10. Ultima persoană din acest clip este Naomi, îmi place fățuca ta, da, și tu la fel cum te-ai îmbrăcat, dar ești ok. O să-ți dau un 9,50. Și cam atât a fost și cu acest clip. Nu uitați de like, share și subscribe. Și dacă doriți să-mi dați și mie o inimioară la profil și acesta este codul meu dacă nu mă aveți